furtunoasă, e o vreme ploioasă, sursa pleacă și ne lasă. Iar noi vom proceda azi, după datina de la oraș. Vom duce mortul la capela Grigoraș. Unde Burgașul și el, lăutarul de la Romoșel, rămân ca Finco, Copel, Copăcel. Toate holba bratului, cu episcopul Agradului, de la Gură Ian. După cum, toate știm, avem ocazia să ne întâlnim cu episcopul aici. De spumă și venin, chiar de cerul venin, ia cuvântul Părintele Achim. Citire de la Matei, capitolul 2, versetul 3. Voi, fetelor nemăritate, să veniți la Achim toate, dar numai după miez de noapte. Că vă spun să stați pe spate și vai mai iartă din păcate. Căci voi veni vremuri de apoi, să urcă vacile pe voi și femeile pe noi. Aleluia, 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 aleluia. Și acum că suntem la Romos, sau cuvântul lui preotului Stoian și la Tolojan. În această cuvântare facem o recapitulare întâmplările pe locul 1 înainte de potop, președinte PSD arată cur la PNL. Pe locul 2 sunt căcați cei ce umblau turmentați și au rupt tava de gaz. Toți situația o trec ca brațe. Toți descurat, un alt romosan de nume Dumitrean a avut un accident barosan. Sper că cel viclean era să facă un accident mortal, să-l omoare pe țigan, să rămâne fără lăutar. Iar pe Caliet și Culbăceanu s-au dus la Cimișel cu iavul și o lăsat acolo că s-a schimbat anul. Oi, mai ce mai face? Caru, avea în gură numai floace, o mâncat damă de piștoare. Auronul turmentat, cu pumnul tastatură odată, e toată s-o împrăștiat, dar și un preajmă s-o aflat și s-o pus pe reparat. Când cu ursul s-a umblat, gazda rău s-a supărat, că ursul ar fi turbat, pe trandafir a intrat, și care l-a înjurat, flotat a înțat odată. Bine ar mortul drapului, aleluia, aleluia, cu trusul la regenul. La picioare călcătură. Avea spumă și venin, avea spumă la gură, la picioare călcătură. Să meargă căcatul din tine, ca acceleratul pe șine. 10 ani să zaci în pat, 10 ani să mânci căcatul. Și să ai noroc
să-ți dea Dumnezeu dracu foc, să te topești ca ceara și ca felul une doară. Să ai noroc, să-ți ieșe părul prin colop și izmenele prin nădraj, că cu pumnul să le bagi, să piacă! Amin! Când trei însurat, s-a dus timierea sa la primăria Cim, să umple de venit. Aleluia, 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 tot curare gelui. Adevărat, Adevărat, o fi vai de pula noastră. Nu vă face pe nebunitos stupide astăzi. Aleluia, aleluia, aleluia. Amin, amin, amin. Avere spumă la gură, la picioare, călcătură. Stimați participanți la această familia agricolată, de cei din comună și de cei de la oraș, să participați care are loc în grada orașului mijlocul Trandafir. Amin, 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 amin. Avere-i spumă și venin, avere-i spumă la gură, la picioare, călcătură. Aleluia, aleluia, aleluia. Aleluia, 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 aleluia. Face loc! Face loc!